Hai să bat. Cum să mă pe el? Stai. Tim. Uite și pe ăsta. Nicăicar. Și mai de inimă. Cine m-a putut săgeată? Hai mă duce pe ăla. Da, mie îmi trage copilul. Eu nu pot mânca. Trebuie să mă să mă după. Easy, hai. Așa. Bun. Hai teme. Pe ce ai sabie acolo? Zăcai sabie. Nu, zăcai rod. Aici ai. Unde să ai teme ai?